parbrizul și să plec. Să iau un ban cinstit din muncă și apoi să bat ca un zevzec. Nu vine nimeni. Băi, ăsta care vine în Becali? Să filmă ăsta pe care Ăsta, uite ce număr are. Iar aveți guvernat Becali. Să trăiți. Da, Becali, lăsați și să spun și parbrizul ăsta. Băi, cahalerelor, credeam că nu mă recunoaște nimeni de trabatul ăsta, că mă doare mâna câte autografe și bani am dat. Și noi cât am dat? Bă, caut un portar, că nu mai am portar la echipă, mai înțeles? Da. Tot ai ajuns rău, nu vrei să vii portar la mine? Păi cu bani frumoși, fi cum dracu să nu vii, mă arunc pe acolo până iarbă, fac ca toate alea. Pepe, contraatacă! Dă o probă scrisă și spală parbrizul ăsta, să te văd eu cum te întinzi. Nu mai vine, dau eu o probă orală și vă cât ceva. Dă probă scrisă, cum îți spun, spală parbrizul, mai mare grijă, că nu se mai găsește. E rar, nu se mai fabrică. Gata. Vezi să nu zgârii. Cum să zgâri, n-am zgâriat de dimineață. Mai mare grijă să nu zgârii, băi. Să nu... Spunem că n-am auzit bine. N-ați auzit bine. Spunem că nu e adevărat. Nu e adevărat. Spunem că nu l-ai zgâriat. Nu l-am zgâriat. Ia-ți dreanța aia de pe parbrizul meu. Nu eu. Băi, ia cârpa aia când îți spun. Pepe, ia cârpa. Băi, bă, nenorocitule, băi. Ți-am spus, bă, nenorocitule, să-l speli cu grijă. Ce-ai făcut, bă, l-ai zgâriat, bă, zdrânțul care-i zdrânță. Vino face când îți spun, Pepe, că te sparg, nenorocitule. Uite ce mi-ai făcut la frumusețe de parbriz. Nenorocitule care ești nenorocit, zdrânțul care-i zdrânță.